Odinioară, în insula Samos, sub cerul întins al Greciei antice, se năștea un om care avea să schimbe pentru totdeauna felul în care omenirea privește numerele și armonia cosmică. Acest om era Pitagora, un filozof, matematician și mistic, care considera că întregul univers poate fi explicat prin numere. Călătorind prin Egipt, Babilon și India, Pitagora a cules și a combinat cunoștințe variate, creând astfel o viziune complexă despre legăturile dintre matematică, muzică și existența umană. Pentru Pitagora și adepții săi, numerele nu erau doar simple mijloace de calcul, ci forțe fundamentale care structurează universul. Punctul de plecare al doctrinei sale era monada, unitatea primordială, principiul tuturor lucrurilor. Aceasta nu era doar un număr, ci sursa din care izvorau toate celelalte numere. De aici derivau numerele pare și impare, cele finite și infinite, armonizându-se pentru a crea echilibrul lumii vizibile și invizibile. Adepții săi credeau că numerele aveau proprietăți mistice și influențau toate aspectele vieții. 6 era considerat numărul perfecțiunii, deoarece suma divizorilor săi, 1, 2, 3, era egală cu el însuși. Tot astfel, numerele 28, 496 și 8128 erau considerate perfecte. Aceste numere nu erau doar obiecte de studiu matematic, ci simboluri ale armoniei universale. Descoperirea revoluționară a lui Pitagora a fost relația dintre numere și sunet. Observând felul în care vibrațiile coardelor instrumentelor muzicale influențau armonia sunetelor, Pitagora a stabilit raporturile matematice care guvernează muzica. Astfel, a observat că o coardă vibratând la o anumită lungime producea un sunet specific, iar raporturile dintre lungimile coardelor creau intervale muzicale plăcute urechii. A descoperit că raporturile 3, 4, 6 se regăsesc nu doar în muzică, ci și în structura naturii, de la forma petalelor de flori la orbitarea planetelor. Din acest motiv, pitagorinii considerau că întregul univers este un vast concert, o muzică a sferelor inaudibilă pentru urechea umană, dar perceptibilă prin rațiune. Pitagora și adepții săi au explorat diverse categorii de numere, dezvoltând concepte precum numerele triunghiulare, pătratice și pentagonice. Acestea reprezentau sume consecutive ale progresiilor aritmetice și erau considerate deosebit de importante. Tetractis, un simbol sacru al pitagorinilor, era reprezentat prin numărul 10, obținut prin suma primelor 4 numere naturale, 1, 2, 3, 4. Acesta simboliza perfecțiunea matematică și armonia absolută a universului. Un alt concept fascinant din școala pitagoreică era cel al numerelor prietene. Pitagora spunea că un prieten adevărat este jaltieu, la fel cum numerele 220-284 sunt legate între ele. Suma divizorilor lui 220, 1 plus 2 plus 4 plus 5 plus 10 plus 11 plus 20 plus 22 plus 44 plus 55 plus 110, era 284, iar suma divizorilor lui 284, 1 plus 2 plus 4 plus 71 plus 142, era 220. Această simetrie simboliza o legătură profundă între oameni, bazată pe echilibru și reciprocitate. Sistemul lui Pitagora este de asemenea și o scară sonoră care are quinte, prin urmare și quarte, pure. A fost scara sonoră preferată în muzica instrumentală a evului mediu, un ton, T. În sistemul Pitagora este egal prin definiție cu o creștere a frecvenței de 9 pe 8, adică 1,125 sau 203,9 de sutimi. O octavă este egală cu 5 tonuri, T, plus 2 semitonuri diatonice. Prin urmare, un semiton diatonic, prescurtat aici SD, sau diesis, sau lima, sau semitonul mic, este egal cu desutimi. Semitonul diatonic nu este egal cu jumătate de ton. Pentru Pitagora, întreaga existență era o manifestare a armoniei numerice. Elementele naturii puteau fi exprimate prin numere. Focul era 11, aerul 13, apa 9. Inteligența și lumina primordială erau simbolizate de numărul 7, iar cifra 8, octava, reprezenta dragostea și echilibrul. Universul însuși se regăsea în numărul 10, perfecțiunea supremă. Adepții pitagoreici credeau că numerele nu doar definesc lumea, ci o și guvernează. De aceea, sistemul muzical al lui Pitagora a fost adoptat în evul mediu pentru muzica instrumentală. Scara pitagoreică, bazată pe quinte și quarte pure, a influențat profund dezvoltarea armoniei muzicale. Deși Pitagora și școala s-au fost persecutați, ideile lui au supraviețuit și au influențat profund filozofia,
matematica și muzica occidentală. Chiar și astăzi, principiile sale sunt aplicate în fizică, arhitectură și muzicologie. Fascinația numerelor continuă să captiveze mințile curioase, iar viziunea lui Pitagora asupra lumii ca un vast ansamblu armonic ne reamintește că în spatele realității vizibile se află o ordine invizibilă, o simfonie cosmică ce așteaptă să fie descifrată. Astfel, moștenirea lui Pitagora rămâne vie, unind știința, filozofia și arta într-o singură viziune asupra perfecțiunii universale.